Doresc să adresez o întrebare domnului președinte al Senatului, Nicolae Ciucă. Este vorba despre un proiect de modificări legislative pe care l-am înaintat în primăvara lui 2022 către domnia sa, pe atunci prim-ministru al României, cu rugămintea de a acorda sprijin guvernamental pentru inițierea și promulgarea acestora. Este vorba despre modificări la decretul lege 118 din 1990, care a rămas cu o serie de inechități în urma publicării din 2020. Am adus aceste îmbunătățiri în memoria tatălui meu, fost deținut politic anticomunist, și deoarece articolul 14 introdus în forma din anul 2020 a produs un șoc și personal chiar și mie mi-a luat 10 ani din viață. Declar astfel că este imperios necesară eliminarea acestui articol, nefiind adecvat pentru perioada post-belică pentru care este întocmit acest decret lege și care acordă drepturi reparatorii pentru foștii deținuți politici și persecutați politic după război și care au luptat împotriva comunismului și împotriva opresorului comunist-bolșevic. Prin urmare, articolul 14 în forma actuală nu permite tuturor potențialilor beneficiari să beneficieze de reparațiile cuvenite. Este o confuzie între perioada postbelică și evenimentele de dinainte de război, precum și între autorii acestor evenimente. Astfel că aș ține să remarc faptul că totuși chiar și în timpul războiului, bunicii mei materni, când stăteau în tranșee împreună cu copii, erau înspăimântați să nu-i prindă nemții, deoarece i-ar fi împușcat pe toți, găsindu-i că adăposteau și cele două bune vecine evreice, mamă și fiică. Prin urmare, pericolul și atunci erau nemții, nu români. Aș vrea deci să întreb pe domnul Nicolae Ciucă dacă intenționează să ia măsuri încât modificările legislative propuse și care au ajuns acum în Parlament, inclusiv la Senat, să fie inițiate în procedură de urgență, dată fiind temporizarea și dificultatea cu care se înțeleg realitățile expuse și care s-au petrecut acum la mai bine de 77 de ani de la terminarea războiului și după mai bine de 30 de ani de la o răsturnare a unui sistem dictatorial comunist. Și în același context aș vrea să știu dacă intenționează să dispună măsuri ferme legislative împotriva atitudinilor sau exprimărilor și formațiunilor de extremă stângă, interzicerea Partidului Comunist, a însemnelor și simbolurilor comuniste, a evocării figurilor comuniste criminale, în oglindă cu măsurile deja legiferate și implementate de interzicere a manifestărilor, atitudinilor, exprimărilor de extremă dreaptă. Mulțumesc!